Salutare prieteni și bine v-am găsit la un nou videoclip. După cum vedeți, mă aflu pe malul Dunării. Este ceasul 7 și jumătate dimineața. Acolo în dreapta am băgat două lansete la somn. Țin să precizez că sunt aici de aseară, de la ora 9. Ia uitați cum sare avatul. Deci de seara de la ora 9 n-am pescuit deloc la feeder, la nimic, doar lansetele de somn. Și pot spune că toată noaptea am avut trăsături în continuu, doar că nu somni mari, somni micuți, până într-un kilogram sau poate un kilogram, poate maxim un kilogram și un pic. La noapte o să insist mai mult pentru că am fost destul de obosit și n-am stat prea mult. Le-am băgat, am scos 2-3, în fine. Pe unii i-am eliberat pentru că erau micuți și în seara asta vreau să insist mai mult, chiar și pe lipitoare și pe lipitoare și pe râmă au avut trăsături. Probabil o să trească să pun niște cârlige un pic mai mici, pentru că din cauza asta am și ratat foarte, foarte mulți. Aici pe lângă mine am bagajul, fiderele. Urmează să le deschid. O să încep să fac și o partidă de feeder. Nu știu de câte, dacă va fi una foarte lungă acum de dimineață, pentru că deja e ceasul, v-am zis, 7 și jumătate, dar este căldura destul de mare. Și astăzi va fi o zi caniculară mai mult ca sigur. Și probabil o să mai fac pauze, o să mai merg la umbră. Bine, am umbra aici, nu foarte multă, dar am de la umbrele, dar tot caldă-i. Iar probabil la orele, nu știu, prânzului până după amiază nu o să pescuiesc pentru că e foarte, foarte cald. Decât las lansetele de somn, eventual bag și ceva la crap, la porumb. O să mai stau până mâine dimineață, mâine la prânz aproximativ. Da, eu sper să fie o partidă frumoasă. Ia uitați iar. Vedeți acolo, a fost trăsătură de atac de avat. O să încerc și la shallow să prind 2-3 obleți și o să dau și la shallow, dar mai târziu. Și ce să zic, eu sper că să fie o partidă frumoasă. Mă apuc să deschid feederele și încep să pescuiesc. Și ca locație, pentru că probabil o să mă întrebați din nou foarte mulți unde, să nu mai stau să răspund la toată lumea, la porțile de fier 2, în județul Mehedinți. Aceasta este locația. Mai sunt locuri destule, cel puțin în momentul ăsta, în dreapta mea, pe o porțiune de 200-300 de metri liber, iar în stânga sunt oameni, dar la o distanță destul de măricică, 100-150 de metri. Deci nu e aglomerat, nu ne intersectăm cu oamenii, la modul că nu ne încurcăm undițele și toate cele. Adică nu e pescar lângă pescar. Am uitat să mai precizez ceva. Apa este în continuă scădere, după cum vedeți. Aici nisipul era destul de uscat, adică data trecută când am fost era apa până, asta fiind acum o săptămână și ceva, până pe aici. Sunt vreo 2 metri, 2 metri și un pic până acolo. Și puteai să stai până pe malul apei, adică chiar puteai să bagi picioarele în apă, să te speli pe mâini, pentru că era nisipul destul de uscat și de tare. Însă acum, dacă mă duc încolo, îmi intră picioarele în noroi. De asta stau oarecum la distanța asta. O să fie un pic mai greuț, dar na, eu zic că o să mă descurc. Iar la faza cu țânțarii, pentru că presupun că toată lumea știți că în perioada asta se prinde țânțari și după cum vedeți am pădurea în spate, deci nu sunt ferit de pădure. Să știți că este mult mai bine față de acum două săptămâni. Mult, mult mai bine. Acum de dimineață încă nu m-am dat nici cu autan, nici cu balistol, cu nimic și chiar nu m-au deranjat absolut deloc.
probabil pe zi o să mai apară, dar data trecută erau non-stop, fie noapte, fie zi, erau roi lângă tine. Dacă nu erai dat cu soluție, te mâncau de viu, pur și simplu. Trăsăturile sunt foarte rapide, după cum vedeți că scris la metod, deci probabil o să mai distrez toată ziua.
după foarte multe ore de așteptare, adică vreo 2-3 ore, am prins câțiva micuți. A venit și primul pește prins la metod, un caras frumoșel, la aproape 1 kg. E ceasul undeva la 5-6 după amiază, sper că odată cu lăsarea serii să mai am trăsături de genul. Am pus câțiva porumb la copt. Din păcate, în această seară nu se poate pescui absolut deloc, din cauza faptului că sunt foarte, foarte mulți sânțari. După cum vă precizam de dimineață, că ieri nu au fost deloc, spre surprinderea mea, acum e invazie, efectiv, nu ai cum să stai. Acum pot sta afară pentru că sunt și dat cu balistol și sunt și lângă foc, și adică mai e un pic de jar și degaj un pic de căldură și e alungă oarecum. Dar dacă merg jos unde am undițele, lansetele, efectiv nu se poate sta. Așa că nu am decât să mă bag în cort, o să mă bag la somn și mai încerc ceva de dimineață. Altă variantă nu am. Iar mâine, pe la ora 11-12, o să și plec. Bună dimineața! Este ceasul 7:30. Azi noapte n-am putut să pescuiesc deloc din cauza țânțarilor, absolut deloc, inclusiv cu balistol, îmi intrau în ochi. Chiar dacă nu se puneau pe mine, pur și simplu îmi intrau în ochi și în gură. Iar acum a intervenit ceva, o să trească să plec. Din păcate, această partie de pescuit nu a fost tocmai după așteptările mele în privința peștelui, mă refer. În rest, pot să spun că m-am relaxat destul de mult. Acum urmează să strâng toate astea pe aici. Am câteva de strâns. Să strâng și lansetele de aici. Și ne vedem la următoarea partidă. Sper eu cu mult mai multă activitate. Vă mulțumesc pentru vizionare. Nu uitați să vă abonați, să vă activați clopoțelul și promit că vor urma și videoclipuri mult, mult mai interesante de atât.